Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou tutorial pe acest minunat canal. Înainte de toate v-aș ruga să apăsați butonul de like, subscribe și share dacă v-a ajutat. Mi-a venit o idee foarte simplă și ușoară în această minunată seară. Dacă aveți un calculator vechi care nu are Wi-Fi și nu aveți cum să-l conectați la internet, aici avem cam cel mai prost caz posibil. Așa, vă voi arăta o alternativă ieftină, zic eu, și destul de simplă. Vom avea nevoie de un cablu de date de USB de tip B, adică mai vechi, depinde ce telefon avem, și de un telefon vechi, ca acesta, care să aibă Wi-Fi funcțional. Da? Un telefon care, vai și amar de el, are de acum 13 ani. Bun, și ce vom face? Vom conecta cablul USB întâi la calculator, nu contează portul, trebuie să fie USB. Bun, conectăm aici USB. Luăm și acest minunat cablu, îl punem în telefon. Dacă o să și reușesc cu asta în timp ce filmez. Ok, l-am băgat și în telefon. După care vedem în continuare că nu avem internet. Da? Ne vom duce în setările telefonului. În funcție de cum sunt, nu trebuie să ajungem la cele de rețea și wireless. După care partajare conexiune internet și dăm aici furnizare acces internet. Da, conectat prin USB. Dăm aici și de asemenea trebuie să fim conectați la o rețea Wi-Fi. Pornim și Wi-Fi-ul și ne conectăm la un Wi-Fi. Da, s-a conectat. Deci, și în plus putem face chestia aceasta și pe cartelă, dacă avem net pe cartelă. Nu am cartelă în telefon, dar cam asta e. Bun, și lăsăm telefonul undeva în așa fel încât să bată internetul, nu contează, să fie totuși conectat la cablu. Și după cum vedeam, a intrat internetul și în calculator. Chit că zice aici identifying, e totul ok și o să dăm și un speed test. Să vă arăt așa ca idee cam ce viteze s-ar prinde în cel mai rău scenariu, să zic așa. Da, deci cam 23 de mega. O viteză rezonabilă pe care nu ai cum să o contești. La ce avem aici, un telefon de acum 13-14 ani. Poți naviga lejer pe internet, descărca diverse chestii fără niciun stres. Deci mi se pare super ok. Da, și pe upload cam 26 de mega. Deci o viteză ok, zic eu. Și tot ce am pus eu aici ar fi undeva la până în 50 de lei. Față de un modem Wi-Fi care cred că pleacă undeva de la 100 de lei încolo. Destul de scump. Deci acest tip de telefon îl găsești ieftin, cablu, nici nu mai zic, sigur, dar sigur îl aveți prin casă. Și cam asta e un telefon, nici nu știu ce telefon e ăsta, Pocket ceva, are cameră, dar e ultimul hârci de telefon, să zic așa, dar își face treaba. Pentru ce l-am pus eu, chiar nu am niciun stres. Deci are aici activat și ca să vă arăt că suntem chiar pe el, dacă scot cablul de aici, din telefon, vedem că a picat și internetul, da? Deci nu e vreo scamatorie, să zic așa. Da, cam acesta a fost tutorialul. Vă mulțumesc celor care mi-ați acordat aceste minunate 4 minute. Până data viitoare vă urez numai bine, sărbători fericite, like, subscribe și share. Pa, pa!